Prind în cadru cu și poetul. Nu mai vezi. Partener Fluche. Băi, dacă e tot galben, nu? Nu? E galben. E negru înapoi. Deci asta este faza și asta este nulul. Aici nu este nul. Și aici nu este nul. Păi nu l-aveți de circular. Da, și aici este nul, da? Da, și trebuie să facem aici o buclă. Asta ajunge? Noi un covoraj de cauciuc să punem pe desubt. Da. Aici putem să măsurăm impedanța ca să vedem cât de repede sau cât de târziu declanșează. Fac și o valiză. Așa, și să reluăm testul aici. Mergem la curentul minim, nu se întâmplă nimica. Da? Asta e la 30. E la 34, da, în fine. E orientativul. E orientativă chestia. Da. Și acum, dacă rezistența de buclă, da? Dacă am fi avut un destul să Survește automat? Nu. Nu, trebuie să-l învârt. cât de mult Da, nu e o problemă. să declanșeze. Da, se dublează. Deci dacă în momentul să dăm... Deci aici, da, să vedem aici, deci impedanța cea mai mică și mai lent, mai rapid și aici este 5 ohm. Da, da, la ureche nu. Hai să-l oprim și să facem o priză. Oprim priza să vedem. Păi nu avem nevoie de alimentare pentru prizele economice. Avem numai de nevoie de licențele astea. Deci aici pot să introduc valori ale rezistenței prize de până. Unde e un pic, nu am să măsor ceva aici. Și aici e placa de potențial. Deci pot să pun buclă, da?